Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Iubiți credincioși, stimați oaspeți, stimați frați și surori care în seara aceasta ați hotărât să încheiați legământ cu Domnul prin botezul în apă, tuturor bun venit în casa Domnului. Am vrea împreună cu psalmistul care în psalmul 70 cu versetul 4 spune așa: toți cei ce te caută să se veselească și să se bucure în tine. Cei ce iubesc mântuirea ta să zică neîncetat: preamărit să fie Dumnezeu. Amin. Amin. Haideți împreună să chemăm numele Domnului și într-o rugăciune, aplecându-ne capetele, vom chema numele Domnului și vom rosti numele Domnului peste adunarea din seara aceasta, cerând ca binecuvântarea lui Dumnezeu să fie peste noi toți. Amin. Doamne, ne închinăm înaintea Ta și Te binecuvântăm pe Tine și Te onorăm pe Tine, Dumnezeul nostru, și ne închinăm Ție, Doamne, pentru îndurarea Ta cea mare, pentru bunătatea Ta, pentru mila și harul Tău. Te rugăm, Doamne, să ne sfințești și Te rugăm să ne primești la Tine și să ne... aceasta adunați aici, să ne închinăm și să glorificăm numele Tău, Tatăl nostru. Să ne închinăm Ție, Doamne Iisuse Hristoase, și să ne amintim împreună cu bucurie că într-o zi ca aceasta ai intrat în Ierusalim și ai fost aclamat de mulțimi. Doamne, binecuvântăm numele Tău și Te rugăm, primește mulțumirea și lauda noastră în seara aceasta, Doamne, pentru că vrem să Te înălțăm ca Domn și Mântuitor, să Te înălțăm ca Dumnezeu care dai vindecare, mântuire, salvare și iertare de păcate. Slăvim numele Tău și Te rugăm, Doamne, binecuvintează întreaga adunare de aici. Dedicăm și ne închinăm Ție, Doamne, cu tot poporul și din toată inima spunem: slăvit să fie numele Tău. Te rugăm, Doamne, să binecuvintezi pe cei care au intrat aici, poate pentru prima oară, Doamne, să audă cuvântul și mesajul Tău, Doamne. Te rog să vorbești fiecăruia, Doamne, și să ridici poverile, să ridici apăsările, Doamne, și să dai perspectiva vieții împreună cu Tine, pentru că Tu ești Dumnezeul vieții, slăvit să fie numele Tău. Ne închinăm Ție, Tată Ceresc, în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Amin. Dorește tare
Oricine-ai fi de Dumnezeu, ești iubit. Ai valoare în ochii lui Dumnezeu. Pentru tine a murit Fiul Său pe o cruce ca să fii mântuit. Oricine-ai fi de Dumnezeu, ești iubit. Oricine-ai fi de Dumnezeu, ești iubit. Oricine-ai fi, tu ai valoare. Oricine-ai fi, primești iertare. Oricine-ai fi, tu ai valoare în ochii lui Dumnezeu. Oricine-ai fi, tu ai valoare. Oricine-ai fi, primești iertare. Oricine-ai fi, tu ai valoare
Pace? Vreau să vă spun că ne-am hotărât un pic cam târziu să cântăm, așa că vă spun că avem emoții și ne-am bucurat să cântați cu toții cu noi. Ca fiu, cred cuvântul sfânt că este, cred cuvântul că e viu, cred că mai este iertare pentru tot ce-am făcut rău, de aceea alerg la tronul său. Cred că Iisus a fost jertfă pe un lemn crucificat și mormânt în Golgota, trupul i-a fost îngropat. Cred că a înviat precum a zis și viu s-a arătat, de aceea la el am alergat. Am luat hotărârea, înapoi nu voi da, cu privirea doar la cruce, lumea în spate o voi lăsa. Nu-mi va fi deloc rușine să afirm că sunt creștin, voi sluji mereu prin harul său divin. Cred cuvântul care spune, trebuie să te naști din nou, viața veche e spălată și totul făcut nou. Cred că dragostea lui Dumnezeu te va descoperi, de aceea și mai mult îi voi sluji. Am luat hotărârea, înapoi nu voi da, cu privirea doar la cruce, lumea în spate o voi lăsa. Nu va fi deloc rușine să afirm că sunt creștin, voi sluji mereu prin harul său divin. Am luat hotărârea, înapoi nu voi da, cu privirea doar la cruce, lumea în spate o voi lăsa. Nu va fi deloc rușine să afirm că sunt creștin, voi sluji mereu prin harul său divin. Nimic nu sunt un strop de tine în care ai pus un bob de grâu, un ciob în care a prins lumina, pustiu din care tu scoți un râu. Nimic
ești totul și Tu te-ai dat ca preț al meu, făcând din pieptul meu chivotul ce-l poartă în el pe Dumnezeu. Nimic nu sunt, nimic sub soare, dar Tu te-ai dat pentru nimic. În veci să fii mereu mai mare, iar eu în veci mereu mai mic. Nimic nu sunt, nimic sub soare, dar Tu te-ai dat pentru nimic. În veci să fii mereu mai mare, iar eu în veci mereu mai mic. În veci să fii mereu mai mare, iar eu în veci mereu mai mic. M-ai regăsit când eu pierdut în mine, mă răstigneam pe altarele de lut, când prăbușit zăceam în neputință, când faptele țărână m-au făcut. Tu m-ai cules din pulea bere cu harul, ca să mă îmbraci cu dragostea din tâi. Și mi-ai șoptit, Tu ești Margaritarul, în dragostea mi-a purut să rămâi. Azi eu alerg tot mai grăbit pe cale, să ajung acolo sus la dreapta Ta, să trec prin poarta biruinței cale, prin poarta ce se cheamă Golgota. Tu m-ai cules din pulea bere cu harul, ca să mă îmbraci cu dragostea din tâi. Și mi-ai șoptit, Tu ești Margaritarul, în dragostea mi-a purut să rămâi. Iar dacă adesea cad
ajuns. Tu m-ai cules din pulbere cu harul, ca să mă îmbraci cu dragostea din-ntâi și mi-ai șoptit, tu ești Margaritarul. În dragostea mi-a purut să rămân. Tu m-ai cules din pulbere cu harul, ca să mă îmbraci cu dragostea din-ntâi și mi-ai șoptit, tu ești Margaritarul. În dragostea mi-a purut să rămân. În dragostea mi-a purut să rămân. Amin. Frații grozavi vor slăvi pe Dumnezeu cu o cântare. De regulă ei nu cântă așa, ca să nu spun ele. Dar de data aceasta, având în vedere că Edi este unul dintre cei care se vor boteza în apă, împreună vor slăvi pe Dumnezeu cu o cântare. Cântarea aceasta va fi urmată de o cântare pe care o va cânta sora Gail Harris, căreia îi spunem welcome. Dumnezeu să vă binecuvânteze, sora Gail. Sora Gail este o prietenă a Bisericii Emanuel și prin mărturia ei și prin ceea ce Dumnezeu a rânduit să facă prin misiune creștină în România, Dumnezeu a binecuvântat în multe rânduri lucrarea lui Dumnezeu din părțile noastre, iar astăzi, prin slava și spre slava lui Dumnezeu, culegem un rod frumos. Sora Elena va încheia legământ cu Domnul, botezându-se în apă. După ce vom închina lui Dumnezeu aceste două cântări, vom primi împreună o mărturie din partea unei familii, familia Lazar. Noi avem bunul obicei ca toți cei care se botează în apă, înainte ca să fie botezați în apă, să-și depună mărturia întoarcerii la credință. 8 din cei 10 au depus această mărturie în cadrul slujbei de duminica trecută. Rămâne pentru seara aceasta încă două persoane, fratele Nelu și sora Rodica Lazar. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Nădăjduim că după mărturia voastră va mai fi timp de predică. Să ascultăm cântările. Te urmez cu drag, tu m-ai chemat. Mi-ai spus, Iisus, vino după mine. M-ai copleșit și dată te-am urmat. Nimeni nu mi-a vorbit ca și tine. Mărturisesc, ești Domnul vieții mele. Tu mi-ai iertat păcatul la calvar. Eu sunt
send down his son to suffer rejection and pay for crimes he had not done. For what earthly reason would the Father let him hang on a tree? I wept with the answer that one earthly reason was me. I was the reason that one earthly reason. I was the guilty. He was the sacrifice. I was the taker, and he was the giver. Dying while I go free. That one earthly reason was me. The fairest of angels were not summoned from the throne up in the sky to purchase my pardon. Not even the angels could die. The only provision for my freedom was destined to be the sweet Lamb of glory, and his only reason was me. I was the reason that one earthly reason. I was the guilty. He was the sacrifice. I was the taker, and he was the giver. Dying while I go free. That one earthly reason was me. That one earthly reason, and his only reason was me. Pace. Mă numesc Lazar Florian și am 47 de ani. Mă trag dintr-o familie de creștini, o familie cu 7 frați, eu fiind al doilea.
Eu, în anii copilăriei, maică mea mă ducea la adunare, mă ducea la Biserica lui Dumnezeu și cu trecerea timpului m-am îndepărtat de credință. Și am început să trăiesc în păcat, am început să duc o viață dezordonată, deloc plăcută lui Dumnezeu. Și cu toate greutățile vieții și problemele care ne apasă zi de zi, n-am mai putut să suport. Și într-o seară, fiind la servici, simțeam nevoia să mă descarc, să vorbesc cu cineva. Și am sunat-o pe sora mea, ea fiind credincioasă. Pe maică mea n-am putut să o sun, că am zis că e femeie în vârstă și o suferi destul până ne-a crescut. Și îi mulțumesc și îi cer iertare pentru tot. Și îi mulțumesc și pentru rugăciunile care le-a făcut pentru mine, că e aici în sală. Și am sunat-o pe sora mea și am început să plâng și să-i spun că vreau să fiu prieten cu Dumnezeu, că nu mai pot să fac față la greutățile vieții. Și atunci sora mea a spus că dacă vreau să viu aici în Biserica Emanuel, să mă împrietenesc cu Dumnezeu și să duc o viață de creștin. Și am fost de acord și am spus că nu știu ce va zice soția mea, că soția mea nu a cunoscut pe Dumnezeu în familia ei și ei au spus că se ocupă de tot. Și mulțumesc din tot sufletul la Laura, la sora mea, că e aici, că m-au adus aici în Biserica lui Dumnezeu. Și de când am venit prima dată aici în Biserica lui Dumnezeu, am simțit prezența lui Dumnezeu în sufletul meu și am simțit că Dumnezeu a intrat în inima mea și în casa mea din momentul acela și nu a intrat cu mâna goală. El a venit cu dragoste, a venit cu bunătate, cu bucurie, cu înțelegere și cu pace. Și, dragi frați și surori, vă rog să vă rugați pentru noi ca să putem trăi după voia lui Dumnezeu. În continuare. Amin. Pacea Domnului. Mă numesc Lazaru Dicagina, am 41 de ani și vin dintr-o familie de creștini ortodoxi nepracticanți. N-am fost duși la biserică în copilăria noastră, din familie, din păcate, nu eram duși să-L cunoaștem pe Dumnezeu, dar cu trecerea anilor și crescând, încet, încet am început singură să merg la biserică și să-L caut pe Dumnezeu. Dar întotdeauna în sufletul meu a lipsit ceva, a fost întotdeauna un gol. Dumnezeu, de 5 ani încoace, de când am intrat în familia soțului meu, a avut așa un deget care m-a împins tot timpul din spate să merg înainte. Exact cum zicea și soțul meu, din februarie, în urma telefonului cumnatei mele, am venit aici pentru prima dată și atunci am aflat că acel gol din suflet poate fi umplut cu dragostea lui Dumnezeu pentru noi. Atunci am aflat că eu nu știu să mă rog, de atunci am învățat să mă rog, de atunci am învățat să mă pun în genunchi și am aflat că Dumnezeu chiar ne ascultă rugăciunile dacă știm cum să cerem de la El ce avem nevoie. Am hotărât acum să facem legământ cu Domnul în apa botezului, pentru că eu știu că Iisus Hristos s-a jertfit pe cruce și pentru păcatele mele. Știu că până acum am fost oarbă și acum văd. Știu că sufletul meu a fost pierdut și acum cu ajutorul Domnului l-am regăsit. Amin.
plecăm fața, să închidem ochii și să cerem binecuvântarea lui Dumnezeu peste slujba de botez. Sfinte Tată Ceresc, în numele Domnului Iisus, prin Duhul Sfânt, ne rugăm să binecuvântezi încheierea legământului cu Tine pentru fiecare dintre cei 10 care în această seară se vor boteza. În numele Domnului Iisus Hristos, primește mărturisirea fiecăruia. Ne rugăm, Doamne, să sfințești momentele acestea peste cuvintele noastre, peste credința noastră, să se reverse darul Duhului Tău Sfânt, prin care, Doamne Iisuse, toate prind viață. Ascultă-ne rugăciunea și binevoiește ca Duhul Tău să se așeze peste fiecare dintre cei prezenți, atingând acele părți ale ființei noastre care au nevoie de restaurare, de vindecare și de așezare în rânduiala Ta. Ne închinăm și Te mărturisim pe Tine, Doamne, Tată, Fiule și Duhul Sfânt. Amin. Vă invit să vă reașezați. Invităm pe candidații la botez să vină unul după celălalt și să mărturisească credința lor în Domnul. În apa botezului a intrat tânăra Dariana de 17 ani. La vârsta de 17 ani, Dariana a simțit chemarea lui Dumnezeu în a-L urma și aici, înaintea noastră a tuturor, înaintea familiei, a părinților care sunt prezenți aici și credem că se bucură din toată inima, înaintea Bisericii Domnului, înaintea martorilor nevăzuți care veghează lucrarea aceasta aici, sora Dariana, te întrebăm dacă din toată inima crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Da, cred. Crezi că în jertfa Domnului Iisus Hristos și în rănile Lui și în sângele Domnului Iisus ai iertarea tuturor păcatelor tale? Da, cred. Și până când vrei să fii credincioasă Domnului? Până la moarte și în veșnicie. Pe baza mărturisirii tale, în calitate de slujitori ai Domnului, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. În apa botezului se găsește Sergiu. Sergiu a împlinit 19 ani. Se găsește în Sibiu pentru studii, pentru facultate. Dumnezeu i-a ieșit în cală și l-a chemat la mântuire. Nu e prea devreme, Sergiu? Niciodată nu e prea devreme. Dumnezeu să-ți binecuvânteze credința. În fața lui Dumnezeu și a celor prezenți te întreb, crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău? Cred din toată inima. Crezi că păcatele tale sunt iertate prin jertfa Domnului Iisus? Da, cred. Câtă vreme dorești să slujești lui Dumnezeu? Până în veșnicie. Dumnezeu să-ți ajute.
Dumnezeu să primească mărturisirea pe care ai făcut-o. Pe baza acestei mărturisiri, ca slujitori ai lui Dumnezeu, te botezăm în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Viața mea s-a schimbat când Iisus m-a eliberat. La Golgota am venit, iar Hristos iertarea sa mi-a dăruit. Viața mea s-a schimbat când Iisus m-a eliberat. La Golgota am venit, iar Hristos iertarea sa mi-a dăruit. În apa botezului este tânăra Diana de 17 ani. 17 ani. Diana a simțit chemarea Domnului să-L urmeze pe Domnul și este cel dintâi copil al familiei Costea. Mama Aurica este membră în biserica noastră și se bucură să o vadă pe Diana aici în apa botezului și noi toți ne bucurăm să știm că tinerii noștri aleg să-L urmeze pe Domnul Iisus. Slăvit să fie Domnul! Domnul să binecuvinteze pe toți copiii din familiile noastre. Să-l ia exemplul lui Diana. Diana, te întreb aici, înaintea martorilor care sunt în Biserica Domnului, în prezența mamei tale, a părinților tăi, în prezența îngerilor nevăzuți care veghează lucrarea aceasta, te întreb din toată inima dacă tu crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Da, cred. Crezi că în jertfa Domnului Iisus Hristos, în rănile și în sângele Lui ai iertarea tuturor păcatelor tale? Da, cred. Și câtă vreme vrei să rămâi credincioasă Domnului și să ții legământul acesta? Toată viața mea. Pe baza mărturiei tale în calitate de slujitori ai Domnului, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. M-am hotărât să urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. Și înapoi eu nu voi da. Și înapoi eu nu voi da. Renunț la lume, dar nu la Iisus. Renunț la lume, dar nu la Iisus. Renunț la lume, dar nu la Iisus. Și înapoi eu nu voi da. Și înapoi eu nu voi da. În apa botezului se găsește Cătălin, care l-a primit pe Domnul Hristos în inimă. El nu locuiește în Sibiu. Este venit în Sibiu pentru a învăța. Și el este student. Dumnezeu l-a chemat la mântuire și iată-l acum aici în fața noastră, pregătit să mărturisească credința lui în Domnul Hristos. Ne bucurăm să știm că și familia lui, venită de departe, este prezentă ca martor în această zi aici. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Cătălin, crezi că Domnul Iisus este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău? Da, cred. Crezi că Domnul Iisus a murit pe cruce pentru păcatele tale și în rănile Lui primești iertarea? Da, cred. Câtă vreme dorești să slujești lui Dumnezeu? Pentru totdeauna. Dumnezeu să-ți ajute. Pe baza mărturiei depuse ca slujitori ai lui Dumnezeu, te botezăm în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Mi-am luat hotărârea, înapoi
sluji mereu prin harul Său divin. Mi-am luat hotărârea, înapoi nu voi da, cu privirea doar la cruce, lumea în spate o voi lăsa. Nu-mi va fi deloc rușine să afirm că sunt creștin. Voi sluji mereu prin harul Său divin. În apa botezului a intrat sora Maria Magdalena. Domnul a cercetat-o și așa cum scrie în Cartea Faptele Apostolilor, când Petru a predicat, cei care au ascultat predicat, zice Scriptura, au rămas străpunși în inimă și au spus: fraților, ce să facem? Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele Domnului Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre. Așadar, sora Maria Magdalena, aici, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, în fața Bisericii Domnului, te mărturisim și te întrebăm dacă crezi din toată inima ta că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Da, cred. Crezi că în jertfa Domnului Iisus, în rănile și în sângele Domnului, ai iertarea tuturor păcatelor tale? Da, cred. Și câtă vreme vrei să păstrezi legământul acesta? Toată viața până la moarte. Cu ajutorul lui Dumnezeu, pe baza mărturiei tale, în calitate de slujitori și servi ai Săi, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. O schimbare aș vrea în viața mea și iertare, să primesc la Golgota viață nouă. Prin Iisus am dobândit, îți mulțumesc că m-ai mântuit. O schimbare aș vrea în viața mea și iertare, să primesc la Golgota viață nouă. Prin Iisus am dobândit, îți mulțumesc că m-ai mântuit. Căutați pe Domnul câtă vreme se poate găsi, chemați-L câtă vreme este aproape. Acest cuvânt era rostit prin Duhul, prin profetul Isaia. Mesajul chemării divine a ajuns și la Edi, care iată-l în fața noastră acum în apa botezului, împlinind ceea ce este scris. Este bucurie pentru noi toți, este bucurie pentru întreaga biserică și cu siguranță că este bucurie pentru familia Grozav, pentru părinții tăi, Edi. Dincolo de bucuria noastră omenească, este bucurie în cer pentru fiecare om care se întoarce la Dumnezeu. Edi, te întreb înaintea lui Dumnezeu și înaintea celor prezenți, dacă crezi că Domnul Iisus este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul lumii. Cred din tot sufletul meu. Crezi că Domnul Iisus Hristos a murit pe cruce pentru păcatele tale? Da, cred. Câtă vreme dorești să slujești lui Dumnezeu? Până la moarte și în veșnicie. Dumnezeu să îți ajute. Pe baza mărturiei depuse ca slujitori ai lui Dumnezeu, te botezăm în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. Eu nu sunt de pe pământ, eu nu sunt de aici de jos, țara mea e acolo sus, eu mă duc după Iisus. În apa botezului a intrat sora Maria, care la vârsta de 34 de ani a auzit glasul Domnului Iisus și a chemării divine
și a hotărât să-L urmeze pe Domnul Isus. Slăvit să fie Domnul! Sora Maria, mărturisim înaintea Bisericii Domnului Isus, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, dacă crezi din toată inima că Isus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Cred în tot sufletul meu. Crezi că în jertfa Domnului Isus, în rănile sale, în sângele care a curs pe calvar, a iertarea tuturor păcatelor și a întregului trecut? Da, cred. Și câtă vreme vrei să închei? Pentru cât timp să închei acest legământ? Pentru toată viața mea, mereu. Dumnezeu să te binecuvinteze. Pe baza mărturiei tale, în calitate de servi ai Domnului, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat, cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. În fața noastră, în apa botezului, se găsește sora Elena, care de asemenea a auzit chemarea la mântuire și a răspuns mesajului lui Dumnezeu. Este adevărat, prima tinerețe a trecut. Sora Elena, vă întrebăm, credeți că Domnul Isus este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul dumneavoastră? Da, cred. Credeți că Domnul Isus a murit pe cruce pentru păcatele dumneavoastră și în jertfa sa aveți iertarea? Da, cred. Câtă vreme doriți să slujiți lui Dumnezeu? Până la moarte și în veșnicie. Dumnezeu să vă ajute. Ca oamenii lui Dumnezeu, pe baza mărturiei depuse, vă botezăm în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. E dragoste, Dumnezeu e dragoste, Dumnezeu cel veșnic, Domnul vieții, Dumnezeu e dragoste, Dumnezeu cel veșnic, Domnul vieții, Dumnezeu e dragoste. Viață El mi-a dăruit, viață El mi-a dăruit, Dumnezeu cel veșnic, Domnul vieții, viață El mi-a dăruit, Dumnezeu cel veșnic, Domnul vieții, viață El mi-a dăruit. Dumnezeu nu ține în seamă vremea de neștiință, spune Apostolul Pavel, ci poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Această cuvântare dată prin Duhul lui Dumnezeu, prin Pavel, a ajuns și la familia Lazar. Ei au primit cuvântul chemării dumnezeiești, s-au întors la credință și iată-i acum în apa botezului. Slăvit să fie Domnul pentru felul frumos în care, ca soț și soție, în același gând, în aceeași simțire, mărturisesc credința lor în Domnul Isus. Sora Rodica, vă întreb întâi pe dumneavoastră. Credeți că Domnul Isus este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul? Da, cred. Credeți că Domnul Isus a murit pe cruce pentru păcatele dumneavoastră? Da, cred.
Câtă vreme doriți să slujiți lui Dumnezeu? Până la moarte. Dumnezeu să vă ajute. Frate Nelu, aici în Biserica Emanuel, unde ai primit cuvântul Domnului, înaintea martorilor văzuți și înaintea martorilor nevăzuți, te întreb dacă crezi din toată inima că Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, este Mântuitorul tău. Cred din toată inima. Crezi că în jertfa Lui, în sângele Domnului Iisus, în rănile Lui, ai iertarea tuturor păcatelor și a întregului trecut? Cred. Și câtă vreme dorești să rămâi credincios Domnului și să închei acest legământ? Toată viața până la moarte. Pe baza mărturiei voastre, în calitate de servi ai Domnului, vă botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Viața mea s-a schimbat când Iisus m-a eliberat. La Golgota am venit, iar Hristos iertarea sa mi-a dăruit. Viața mea s-a schimbat când Iisus m-a eliberat. La Golgota am venit, iar Hristos iertarea sa mi-a dăruit. Iubita adunare, suntem în sărbătoarea intrării Domnului Iisus Hristos în Ierusalim și când Domnul Iisus Hristos a intrat în Ierusalim, a spus câteva cuvinte care au rămas peste milenii, cuvinte profetice. Cuvintele lui sună în felul următor: Ierusalime, dacă ai fi cunoscut tu vremea cercetării tale, dacă ai fi cunoscut ziua în care Dumnezeu te cercetează, ar fi fost bine de tine. Dar dacă nu vei face lucrul acesta, vor veni peste tine zile grele și Domnul Iisus spune cuvinte profetice referitoare la Ierusalim și la templu. Și Domnul spune, nu va rămâne în tine piatră pe piatră ca să nu fie dărâmată. Profeție care s-a împlinit în anul 70 după Hristos, când trupele romane aveau să asedieze Ierusalimul și toți cei din vremea aceea să cadă prizonieri sau să piară. Un lucru dramatic, când Domnul vorbește, El așteaptă ca noi să ne schimbăm. Când Domnul i-a vorbit lui Zacheu, când inima lui Zacheu a început să bată, Zacheu a zis, Doamne, jumătate din averea mea o dau săracilor. Dacă am năpăstuit pe cineva, îi dau înapoi împătrit. Și Domnul a exclamat, astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, că și el era un fiu al lui Avram, slăvit să fie numele Domnului. În seara aceasta și aici am auzit cuvântul lui Dumnezeu predicat de pastorul Beniamin Benoni Ardelian. Și Dumnezeu ne-a vorbit fiecăruia dintre noi. Domnul așteaptă să ne schimbăm, să luăm atitudine și viitorul nostru să-l încredințăm în mâna lui Dumnezeu. Vă invit să ne aplecăm capetele așa cum stăm, fiecare pe locurile sale, să rostim rugăciune în inima noastră și să-i spunem, Doamne, vrem să te urmăm pe Tine. Vrem să-ți slujim Ție. Tu ai intrat odinioară în Ierusalim. Doamne, te rog să intri și în inima mea, să produci schimbare, să produci transformare, să produci înnoire, să fie inima mea și ca și inima lui Zacheu, care te-a primit nu doar în casa lui, ci te-a primit și în viața lui. Și aș vrea în seara aceasta, acolo unde ești, dacă Dumnezeu în seara aceasta ți-a vorbit și cuvântul Evangheliei te-a cercetat,
și dorești să-L urmezi pe Domnul Iisus și să faci o schimbare în viața ta și să faci o transformare prin cuvântul lui Dumnezeu în viața ta, te rog să faci un semn cu mâna, să ridici o mână sus. Să ridici o mână pentru Domnul și să spui: Doamne, vreau să te urmez. Mă uit la balcon, dacă este cineva care dorește să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos, să fac un semn ridicând mâna. Dacă este cineva în sală care dorește, slăvit să fie Domnul pentru cei care au ridicat mâna de la balcon. Dacă aici în sală cineva care a auzit cuvântul lui Dumnezeu, a fost cercetat și inima lui bate pentru Domnul și dorește să-L urmeze, în seara aceasta să ne facă un semn cu mâna ridicată. Dacă este cineva care dorește să-L urmeze pe Domnul, mă uit în sală, dacă în sală este cineva, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Aș vrea să stăm ridicați în picioare și în rugăciunea aceasta să încredințăm în mâna lui Dumnezeu pe cei care au ridicat mâna, dar și pe cei care au avut intenția să ridice mâna, dar poate apăsarea, rușinea poate sau sfiala încă îi ține legați. Te invit în numele Domnului Iisus Hristos, dă la o parte rușinea, dă la o parte sfiala, vino la Domnul Iisus, căci El îți iartă păcatele tale și El te primește. Haideți să ne aplecăm capetele și în rugăciunea aceasta să cerem îndurarea lui Dumnezeu și mântuirea sa peste toți aceia care s-au hotărât și se vor hotărî pentru Domnul în seara aceasta. Amin? Sfinte Tată care locuiești în ceruri, în numele Domnului Iisus Hristos, te rugăm să te descoperi fiecăruia care a venit aici în adunare, să asculte cuvântul Evangheliei, să-l primească pentru mântuire, pentru salvare și întoarcere către tine. Dacă în seara aceasta vreun obosit de călătoria vieții, împovărat de păcate, apăsat și întristat, caută ajutor și caută mântuire, Doamne Iisuse, oprește-te ca în dreptul lui Zacheu, dă mântuire și iertare de păcate, spală și curățește, pentru că Tu ești un Dumnezeu care dai un viitor și o nădejde, pentru că Tu ai gânduri de pace, Tu ai gânduri de mântuire pentru noi, slăvit să fie numele Tău. Dacă sunt aici suflete, persoane, bărbați sau femei bolnavi, apăsați, împovărați, Doamne, eliberează-i, binecuvintează-i și dă-le har de la Tine. Dacă cineva de aici te roagă, fiind în vreun necaz pe care nu l-a spus nimănui, ci doar cu inima și gândul este îndreptat spre Tine, din locul locuinței Tale te rugăm să-i asculți, Doamne, și să le primești rugăciunea. Doamne, îți mulțumim pentru timpul și locul acesta și te rugăm să ne binecuvintezi. Binecuvintează întreaga asistență și lasă ca Evanghelia și cuvântul Tău să ne vorbească și mai departe, chiar când ne vom despărți din locul acesta. Îți mulțumim pentru acest har. Ne închinăm și te binecuvântăm, Tată Ceresc, în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt. Amin. Vă chem în încheierea acestei adunări să rostim împreună rugăciunea Tatăl nostru, cu toată adunarea. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Amin. Hristos a înviat. Chiar dacă în sine sărbătoarea va avea loc duminică, noi știm că Hristos nu va învia duminică. El a înviat și este Fiul în vecii vecilor. Vă invit cu respect să vă reașezați. Înainte să ne despărțim, aș dori să exprim mulțumirile noastre către Dumnezeu pentru slujba din această seară. De asemenea, să vă mulțumim și dumneavoastră, celor care ați ales să petrecem împreună această seară.
Dumnezeu să vă binecuvânteze și să vă răsplătească osteneala duhovnicească făcută în această seară. Mulțumim fratelui Benoni Ardelean pentru slujirea prin cuvânt. Ne rugăm lui Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă însoțească în toate călătoriile pe care le faceți și să vă dăruiască mult spor în lucrul pe care îl aveți în Parlamentul României. Amin. Acolo trebuie să fie lumini vii care să reflecte spiritul creștin, al învățăturii creștine, a moralei creștine, de fapt a tot ceea ce înseamnă frica de Dumnezeu. Ne rugăm lui Dumnezeu să binecuvânteze și pe colegii dumneavoastră. De altfel, noi ne rugăm să binecuvânteze Dumnezeu toate instituțiile de stat. Fiecare structură de conducere să fie sub grija, sub harul lui Dumnezeu. Amin. Mulțumim domnului senator Nicolae Neagu, mulțumim doamnei deputat Raluca Turcan, Dumnezeu să vă binecuvânteze. De asemenea, mulțumim doamnei Câmpeanu, Daniela, și de asemenea mulțumim domnului Răzvan Pop, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Având în vedere că sunteți pentru prima dată, cu o excepție, domnul Nicolae Neagu, pentru prima dată în Biserica Emanuel, vă rog să ne permiteți să vă facem un cadou care să vă aducă aminte de Dumnezeu în primul rând și sigur și de părtășia avută în această seară. Este vorba de un exemplar, traducerea Dumitru Coltinescu al Sfintelor Scripturi. Sigur că voi veni spre dumneavoastră și vi-l voi mâna personal. Dumnezeu să vă binecuvânteze. În măsura în care se găsește între noi cineva care nu are Biblie și dorește să aibă Scriptură, n-are Sfânta Scriptură acasă, vă stăm la îndemână și vă oferim un exemplar al Sfintelor Scripturi în mod gratuit. Dumnezeu să vă dăruiască spor duhovnicesc în lectura acestei cărți. Amin. Vă aduc aminte că suntem în săptămâna patimilor, să medităm la suferințele Domnului nostru Hristos, să mergem la casa lui Dumnezeu, să-L căutăm, indiferent de apartenența noastră confesională, mergeți, vă îndemn, la casa lui Dumnezeu și rugați-vă lui Dumnezeu. Ușa Bisericii Emanuel este deschisă pentru oricine dorește să vină în locul acesta și să se roage. Vom avea slujbe joi seara, joia mare, vineri, vinerea mare, slujbele vor începe la ora 19 și duminică, sărbătoarea Învierii, zi de evangelizare, de proclamare a cuvântului, Domnul să ne dăruiască tuturor har în toate. Ne vom despărți acum, mâna bună a lui Dumnezeu să ne vegheze pe fiecare. Amin. Străjerul care strigă, glasul meu răsună astăzi pentru voi. Să aveți candele